un rege al Ungariei intră în munți ca să pedepsească un vasal. 4 zile mai târziu, abia scapă cu viață. Nu pentru că Basarab avea o armată mai mare, nu pentru că avea un imperiu în spate, ci pentru că avea ceva ce Carol Robert a subestimat complet: terenul. Într-un defileu îngust, cavaleria regală devine bagaj, coloana se rupe, iar stâncile devin armă. Așa se ajunge la Posada, ambuscada care nu doar învinge o armată, ci schimbă harta. Și întrebarea incomodă rămâne: cât din țara românească s-a născut într-o capcană? Un rege intră cu armata pe un drum îngust între munți. În față, poteca se strânge. În spate, coloana nu are loc să se întoarcă. Deasupra, pădure, stânci și oameni care așteaptă. Nu cu discursuri, cu pietre, săgeți și răbdare. Carol Robert de Anjou, regele Ungariei, venise să impună ordinea. Câteva zile mai târziu, ordinea era de negăsit. Pentru cronica regală, Basarab va deveni perfidul schizmatic. Sună teatral, dar e util. Ne arată cum îl vedea tabăra maghiară după dezastru. Nu ca pe un egal incomod, ca pe un vasal care a îndrăznit să întoarcă terenul împotriva regelui. Doar că în punctul ăsta nu mai contează cine are formula mai frumoasă în cronică, contează cine mai poate ieși din defileu. Aici nu se decide doar o retragere, se decide dacă un voievod de la marginea regatului rămâne necredinciosul nostru valah din actele regale sau devine numele de care regii următori trebuie să țină cont. La finalul episodului, harta va arăta altfel. O putere mică între Carpați și Dunăre nu supraviețuiește pentru că e mai mare, ci pentru că înțelege unde să nu lupte. Ca să ajungem acolo, trebuie să coborâm pe hartă. La Carpați, la Dunăre, la Severin. Și la fereastra de haos, în care Basarab își joacă șansa. La începutul secolului al XIV-lea, spațiul dintre Carpați și Dunăre nu e o țară desenată frumos, cu margini clare. E o zonă de presiune. La nord și vest, regatul Ungariei încearcă să-și țină frontiera sudică sub control. Pentru regele Carol Robert de Anjou, trecătorile Carpaților și zona Severinului nu sunt detalii pe hartă. Sunt intrări, ieșiri, taxe, drumuri militare și prestigiu regal. Dacă un voievod de peste munți începe să miște prea liber, problema nu mai e locală, devine precedent, iar regii medievali urăsc precedentele aproape la fel de mult cum iubesc sigiliile. La sud, Bulgaria caută aer. Țaratul bulgar are propriile lupte, propriile ambiții și o problemă tot mai apăsătoare: Serbia. Acolo, puterea sârbă crește, iar în Balcani, o putere care crește nu stă frumos în colț și așteaptă să fie invitată. Apasă, cere, mută granițe. Pentru Bulgaria, Basarab este aliat. Sursele leagă pe Basarab de lumea bulgară prin alianțe de familie, mai ales prin căsătoria fiicei sale cu țarul Ivan Alexandru. Pentru Basarab, Bulgaria poate fi contragreutate. Dacă Ungaria apasă din nord și vest, o legătură spre sud îi dă spațiu de manevră. Nu siguranță, doar spațiu. În Evul Mediu, asta deja era lux. Mai departe, Serbia începe să devină forța care poate rupe echilibrul din Balcani. Pentru bulgari, e rival direct. Pentru Basarab, e o amenințare indirectă. Dacă Bulgaria cade sau slăbește, țara dintre Carpați și Dunăre rămâne mai expusă în fața Ungariei. Pe hartă pare departe. În realitate, o înfrângere la sud poate deschide o invazie din nord. Foarte convenabil pentru dușmani. Iar peste toate astea există și Roma papală. Cu aproape un secol înainte de Posada, papalitatea deja vorbește despre Valatii, valahi legați de ritul grec, în zona Cumaniei. Deci, lumea ortodoxă de la marginea regatului nu apare brusc cu Basarab. Era deja acolo, suficient de vizibilă cât să intre în documentele Romei. Cu privire la repopularea regatului nostru, care prin năvălirea dușmănoasă a națiunilor barbare numite tătari, a suferit mare pagubă, atât prin pierderea bunurilor, cât și prin uciderea locuitorilor. După invazia mongolă din 1241, regii Ungariei înțeleg că marginea sudică a regatului nu mai poate fi tratată ca decor. Dacă vine o nouă lovitură din stepă, dinspre Dunăre sau dinspre Balcani, cine ține trecătorile și drumurile ține prima linie de apărare. De asta, în 1247, regele Bela al IV-lea dă cavalerilor ioaniți țara Severinului, cu munții, veniturile și obligațiile ei.
Asta spune foarte mult. Dacă trimiți un ordin militar religios într-o zonă, nu o faci pentru că locul e liniștit. O faci pentru că locul are probleme. Probleme cu armură. Îi dăm și îi dăruim întreaga țara Severinului, cu munții care țin de ea și cu toate celelalte dependențe, împreună cu cnezatele lui Ioan și Farcaș până la râul Olt, în afară de țara cnezatului voievodului Litovoi, pe care o lăsăm valahilor, așa cum au stăpânit-o și până acum. Diploma vorbește despre cnezatele lui Ioan și Farcaș, despre țara lui Litovoi și despre țara lui Seneslau, voievodul valahilor. Deci, înainte de Basarab, nu avem col. Avem conducători locali, teritorii, obligații militare și oameni care pot fi chemați la război. Valahii să-i ajute pe numiții frați cu aparatul lor de război pentru apărarea țării și pentru respingerea sau pedepsirea atacurilor venite din partea străinilor nesupuși stăpânirii noastre. Documentul spune că valahii din zona lui Litovoi trebuie să-i ajute pe ioaniți cu mijloacele lor militare pentru apărarea țării. Iar dacă regele pornește oasta spre Bulgaria, Grecia sau Cumania, o parte dintre cei apți de luptă trebuie să meargă cu el. Traducere: aceste formațiuni nu erau doar nume pe pergament, aveau capacitate militară reală, destulă încât regele să o calculeze, să o împartă și să o treacă în contract. Cu excepția tuturor morilor din hotarele acestor țări, făcute sau care se vor face, în afară de cele din țara Litua, și a pescărilor care sunt acum sau se vor face, în afară de pescăriile de la Dunăre și iazurile de la Celei, pe care le păstrăm comune pentru noi și pentru ei. Și nu vorbim doar despre sabie, vorbim despre bani. Diploma pomenește venituri, slujbe, mori, semănături, fânețe, pășuni, pescării, iazurile de la Celei, pescăriile de la Dunăre, sare adusă din Ultrasilvana și chiar monedă care ar urma să circule acolo. Adică o economie întreagă de frontieră. Nu spectaculoasă ca într-un trailer de film, dar suficient de valoroasă încât regele și ioaniții să împartă veniturile cu grijă. Foarte medieval. Întâi vedem cine ia jumătate din taxe, apoi apărăm creștinătatea. Jumătate din toate foloasele, veniturile și slujbele din întreaga țară a Severinului și din cnezatele numite mai sus, o păstrăm pentru noi și urmașii noștri. Cealaltă jumătate revenim casei amintite, cu excepția bisericilor clădite și care se vor clădi. Apare și partea religioasă. Diploma pomenește biserici deja clădite și biserici care se vor clădi. Dar aici trebuie să fim atenți. Documentul vine din lumea catolică a regelui Ungariei și a ioaniților, deci vorbește în limbajul drepturilor episcopilor și arhiepiscopilor. În același timp, papalitatea se plângea de valahi legați de ritul grec în zona Cumaniei. Deci harta religioasă nu e simplă. Avem proiect catolic de frontieră, dar și comunități locale valahe cu tradiție răsăriteană. Pe scurt, și aici era presiune, nu doar pe ziduri, și pe altar. Și Litovoi, menționat anterior, nu e doar un nume pus frumos pe hartă. Într-un act ulterior din 1285, regele Ladislau al IV-lea își amintește că voievodul Litovoi ocupase pentru sine o parte din regatul dincolo de munți și nu mai plătea veniturile datorate. În traducere liberă, cu aproape jumătate de secol înainte de Basarab, avem deja același tip de problemă. Un voievod local se întinde, coroana cere venituri, voievodul nu se conformează, Ungaria trimite oameni înarmați. L-a ucis pe el, iar pe fratele său, cu numele Bărbat, l-a luat prizonier și ni l-a adus nou. Pentru aceasta am stors o sumă nu mică de bani și astfel, prin slujba aceluiași magistru Georgius, tributul nostru din acele părți ne-a fost restabilit. Litovoi este ucis, iar fratele lui, numit Bărbat, este luat prizonier. Apoi vine partea foarte medievală. Pentru eliberarea lui se întoarce o sumă nu mică de bani, iar tributul regal este reașezat. Adică nu avem doar o poveste cu săbii, avem exact conflictul care se va repeta mai târziu cu Basarab. Autonomie locală, venituri regale, reacție armată. Asta schimbă felul în care îl privim pe Basarab. El nu apare într-un pustiu politic, apare într-o regiune unde există deja cnezi, voievozi, oaste, taxe, sare, mori, pescării, biserici și drumuri pe care toată lumea vrea să le controleze. Dacă vrei contextul mai vechi despre cine trăia aici înainte de statele medievale,
Găsești în dreapta sus episodul cu Dacia după retragerea romană. Iar dacă vrei să strângi puterea aici, trebuie să rezolvi o întrebare simplă și foarte neplăcută. Cine ține poarta dintre Ungaria, Dunăre și sudul Carpaților? Poarta asta are un nume: Severin. Basarab nu ridică puterea într-o lume stabilă, o ridică într-o lume care tocmai se clatină. La final de secol XIII, Hoarda de Aur trece prin schimbări majore, iar moartea lui Nogai Khan, în 1299-1300, lasă în urmă o stepă mai puțin previzibilă. În același timp, regatul Ungariei iese greu din frământările interne de la finalul secolului XIII, iar Bizanțul nu mai e vechiul arbitru imperial al Balcanilor. Imperiul e prins în conflicte interne și în pierderi teritoriale. Asta lasă loc pentru Serbia, Bulgaria, Ungaria și actorii locali să împingă fiecare cât poate. Pe scurt, Balcanii devin o cameră aglomerată în care toată lumea vrea să iasă prima. Cu sabia, normal. Pe scurt, vecinii mari au probleme mari. Și când vecinii mari sunt ocupați cu propriile crize, marginile hărții încep să respire. Ideea e simplă. Puterea locală există deja, Basarab nu creează totul din nimic, el moștenește, negociază, împinge și centralizează. Despre tatălui apare numele Tocomerius. Mai târziu, actul din 1332 îl va lega explicit pe Basarab de acest Tocomerius. Nu e tradiție târzie, e act regal maghiar. Pană, sigiliu și foarte puțin umor. Despre Radu Negru avem tradiție târzie, importantă cultural, dar disputată istoric. Dar disputat nu înseamnă automat inventat de la zero. Actele emise de Negru Vodă sunt citate de voievozi ulteriori, deci șanse mari să vorbim de un om real și influent la sud de Carpați. Tradițiile târzii îl leagă pe Negru Vodă de coborârea dinspre Făgăraș și de Câmpul Lung. Acolo apare o comunitate săsească, apare ideea unui centru de frontieră, nu putem transforma asta în certitudine frumoasă, cu fundiță și dată exactă. Dar putem spune ceva mai prudent. Înainte de Basarab, memoria locală păstrează urma unei puteri care vine din zona Carpaților și încearcă să controleze sudul. Istoria ne dă aici o fotografie, ne dă o umbră pe hartă și umbra asta contează pentru că Basarab nu pornește din nimic. Dacă îți place genul ăsta de istorie spusă cinematic, dar cu sursele pe masă, dă like, share și abonează-te. Ajută clipul să ajungă și la oamenii care încă mai cred că Evul Mediu era doar despre cavalerii în armuri și vrăjitoare. Din punctul ăsta, începe partea incomodă. Basarab nu apare prima dată ca rebel spectaculos, apare ca om al regelui Ungariei, cel puțin pe hârtie. Și în Evul Mediu, hârtia are prostul obicei să declanșeze războaie. În 1324, Basarab apare într-un act al lui Carol Robert de Anjou ca voievodul nostru al Transalpinei. Formula e rece, birocratică și foarte importantă. Pe hârtie, Basarab e în sistem. Nu independent glorios, nu rebel cu mantie dramatică, vasal. Cu Asterix. Actul mai spune ceva util. Un om al regelui, magistrul Martinus, fusese trimis în Soli la Basarab. Deci, relația nu era imaginară, existau contracte, mesaje, negocieri, oameni care treceau munții și încercau să țină vasalul în zona corectă a hărții. Și undeva, harta începe să râdă foarte încet. Vasalitatea medievală nu e neapărat sclavie politică. E un contract cu obligații, protecție, prestigiu și, evident, litere mici, foarte mici, scrise în latină. Basarab acceptă cadrul cât timp cadrul îl ajută. Dar când un voievod devine suficient de puternic local, aceeași vasalitate începe să arate ca o haină rămasă mică. În 1325, tonul documentelor se schimbă. Basarab nu mai e doar omul util de peste munți, devine infidel față de coroana Ungariei. Atenție! Aici infidel poate însemna și neloial politic, nu neapărat păgân sau necreștin. Cancelarea regală nu făcea nuanțe pentru liniștea noastră de pe YouTube. Mai târziu, aceeași cancelarie va fi și mai clară. În 1332, Carol Robert îl numește pe Basarab fiul lui Tocomerius, schismatic Șolacus, Valah, nu Cuman. Asta nu închide toate discuțiile despre originea lui. Numele Basarab poate avea rezonanță turcică sau cumană, iar numele tatălui, Tocomerius, complică și el povestea. Dar secolul al XIV-lea nu lucrează cu formulare de recensământ modern. Nu vine nimeni cu un tabel frumos, etnie, limbă, confesiune, semnătură, ștampilă. Dacă era așa, episodul era foarte scurt.
Dar imaginea păstrată e mai amestecată. Basarab apare în documentele adversarilor ca valah și schizmatic. Numele lui trimite spre o lume de frontieră, unde românii, cumanii, ungurii, slavii și latinii se ating, se împrumută și uneori se lovesc cu entuziasm administrativ. Pe scurt, actele îl numesc valah. Numele și contextul complică povestea, iar politica lui arată că omul știa să joace în mai multe lumi deodată. Mesajul imediat rămâne clar. Relația cu Ungaria s-a rupt, iar când un rege medieval începe să-și pună etichete în acte, de obicei nu pregătește felicitări. Următoarea întrebare nu mai e ce scrie documentul, următoarea întrebare este ce parte din hartă a devenit prea importantă ca să fie ignorată. Răspunsul se aprinde la Severin. Ruptura nu apare din fum, apare la Severin. Sau, mai corect, la întrebarea care enervează orice rege medieval. Cine controlează Porta? Severinul nu e doar o cetate frumoasă pe hartă. E frontieră, trecere, presiune și mesaj politic. Și mai e ceva. Severinul nu trebuie imaginat ca un punct curat tras cu rigla. Banatul de Severin apare diferit în interpretări și pe hărți. Uneori e ca o zonă îngustă de frontieră, alteori ca o pretenție mult mai largă, aproape peste Oltenia. Foarte medieval. Granița nu e linie. E negociere cu ziduri, diplome și cai înarmați. Așa că disputa nu e doar cine ține cetatea, disputa e cine are dreptul să spună unde începe și unde se termină autoritatea. Cine îl ține poate apăsa spre Dunăre, spre Banat și spre Oltenia. Pentru Ungaria, Severinul e marginea strategică. Pentru Basarab, e dovada că nu mai joacă doar în curtea lui. Diplomație locală. Puține cuvinte, mult risc. În jurul anilor 1324-1325, documentele sugerează că Basarab își întinde controlul spre zona Severinului. Iar în 1327, Papa Ioan al XII-lea îl laudă pe Basarab pentru acțiuni împotriva neamurilor necredincioase. Nu e certificat de catolicism, e diplomație. Roma vede în Basarab un aliat util într-o zonă instabilă. Traducere politică, omul nu mai e doar un voievod util de peste munți. Începe să fie o problemă cu adresă, hartă și sigiliu. Când Basarab controlează Severinul, conflictul nu mai e despre orgoliu. E despre acces, frontieră și autoritate. Un rege poate ignora multe insulte, mai greu ignoră o poartă luată de sub nas. Până aici, Basarab era un vasal incomod. După Severin, devine un vecin care schimbă ecuația. Și ca lucrurile să fie perfect comode, începe să se uite și spre sud. Basarab nu trăiește într-un duel simplu cu Ungaria. Harta Balcanilor are mai multe mâini pe aceeași sabie. La sud, Bulgaria caută aliați. Serbia crește, Ungaria vrea influență peste munți. Iar Basarab are nevoie de aer. Așa apare legătura cu Bulgaria. Întărită prin alianță de familie, fiica lui Basarab este legată de Ivan Alexandru, viitorul țar al Bulgariei. Nu e romantism de baladă, e diplomație medievală cu roche de mireasă și harta pe masă. Așa arată networking-ul medieval, cu soli, cai și risc real să se termine prost. Alianța îl ajută pe Basarab să pară mai greu de izolat. Dacă Ungaria apasă din nord și vest, Basarab poate arăta spre sud și spune Nu sunt chiar singur. Dar alianțele sunt utile până în ziua în care pierzi o bătălie. Iar în vara lui 1330, în Balcani vine exact genul de veste care face un rege vecin să ridice sprâncena. Pentru că atunci când aliatul tău cade, dușmanul nu vede tragedie, vede oportunitate. Și ca să înțelegem de ce oportunitatea asta contează, trebuie să ne uităm la toată tabla. În 1330 nu se mișcă doar Basarab, se mișcă Ungaria, Bulgaria, Serbia și Roma papală. Ca să înțelegem de ce anul 1330 explodează atât de repede, trebuie să vezi tabla întreagă. Nu avem doar Basarab contra Ungaria. Avem o regiune în care fiecare putere are o frică, o dorință și un vecin enervant. La nord și vest, regatul Ungariei vrea control peste trecători, peste Severin și peste zona de la sud de Carpați. Pentru Carol Robert de Anjou, un voievod prea independent nu e doar o problemă locală. E un precedent. Dacă unul scapă din lesă, alții pot să înceapă să creadă că lesa e opțională. La sud, Bulgaria caută sprijin pentru că Serbia crește. Țarul Mihail Șișman are nevoie de aliați, iar Basarab are nevoie de spațiu. Adică exact genul de prietenie medievală care începe cu avem interese comune și se termină uneori cu oameni pe câmpul de luptă.
Mai la sud-vest, Serbia nu e decor. E puterea care poate rupe echilibrul bulgar și indirect îl poate lăsa pe Basarab mai expus în fața Ungariei. Iar peste toate acestea există și Roma papală, care trimite scrisori, caută sprijin împotriva necredincioșilor și încearcă să împingă influența catolică în regiune. Scrisoarea din 1327 nu-l transformă pe Basarab în personaj catolic de manual. Îl arată ca un actor regional pe care Roma încearcă să-l folosească într-un joc mai mare. Fiecare vede altceva pe această hartă. Dacă vrei firul complet al voievozilor, de la întemeiere la marile confruntări, ai în dreapta sus playlistul seriei. Pe scurt, Ungaria vede frontieră și vrea ascultare. Bulgaria vede aliat, Serbia vede un rival regional. Papa vede posibil sprijin. Boierii locali văd o întrebare mult mai practică. Cine ne apără și cine ne ia taxele? Pentru Basarab, frica e izolare. Dorința e autonomie. Problema e că autonomia nu se declară frumos, se apără. Iar în vara lui 1330, când sădul se prăbușește la Velbuș, Carol Robert vede exact momentul în care poate testa dacă Basarab e doar voievod incomod sau o putere reală. Pe 28 iulie 1330, la Velbuș, lângă Kyustendil, Bulgaria, coaliția bulgaro-valahă este înfruntă de sârbi. În tradiția sârbească legată de această victorie apare și formula Basaraba-Ivanco, un detaliu discutat de istorici tocmai pentru că arată cât de complicate erau titlurile, numele și alianțele din zonă. Dacă Basarab stă înaintea numelui, poate funcționa ca titlu sau marcă politică, nu doar ca prenume. Adică Evul Mediu face din nou ce știe cel mai bine, îți dă o sursă utilă și o durere de cap. Dar pentru povestea noastră, efectul e mai simplu și mai dur. Basarab nu intră în toamna lui 1330 ca un erou invincibil. Intră cu o alianță lovită, cu sudul destabilizat și cu un vecin maghiar care vede ocazia. Pentru Carol Robert, momentul pare ideal. Vasalul s-a întins prea mult, a pierdut în sud, iar Severinul încă doare. O înfrângere nu distruge automat un conducător, dar îi invită dușmanii să verifice dacă zidul mai ține. Și dacă zidul ține, măcar îl împing puțin. Cavalerie, foarte discret, cum fac regii când vin cu armata. Traducerea e simplă. Vine să-l pună pe Basarab înapoi în poziția de vasal. Dar aici apare diferența. Carol Robert are nevoie de o demonstrație. Basarab are nevoie de teren. Nu trebuie să câștige tot pe câmp deschis, trebuie să aleagă locul în care forța regelui începe să se încurce singură. Și dacă harta până acum părea împotriva lui, în curând munții vor începe să lucreze pentru el. Carol Robert intră în țara românească. Campania are un mesaj simplu. Coroana încă decide. Regele nu vine pentru o excursie montană cu final trist, vine să arate că un voievod nu poate să ia Severinul, să negocieze cu vecinii și să se poarte ca independent fără să plătească. Exemplar pentru cine rămâne de discutat, dar regele nu vine cu toată puterea Ungariei. Cronica spune clar, adună o oaste mare, nu întreaga armată, pentru că soldați sunt trimiși și la alte hotare ale regatului. Și mai e ceva, Carol se grăbește. Dacă așteaptă mobilizarea completă, pierde momentul de după Velbuș. Așa că intră în țara românească nu ca într-un război total, ci ca într-o corecție regală. O campanie de pedepsire merge bine doar cât timp drumul, hrana și retragerea ascultă de tine. În țara românească, toate trei încep să devină problemă. Pe hartă pare simplu. Intri, pedepsești, pleci. În teren, partea cu pleci începe să se complice. Urmează momentul în care Basarab pare dispus să negocieze și exact acolo se vede diferența dintre un conducător care caută o ieșire și un rege care vrea o lecție publică. Cronica pictată prezintă un episod de negociere. Basarab ar fi oferit pace, compensații și retragere. Detaliile vin dintr-o sursă ostilă lui, deci nu le tratăm ca stenogramă perfectă, dar scena spune ceva important. Basarab înțelege riscul. Un război lung îi poate rupe țara înainte să o recunoască cineva. Carol Robert înțelege altceva. Dacă acceptă prea ușor, pare că vasalul l-a forțat să negocieze. PR medieval, când refuzi ieșirea și numește asta autoritate. Când un rege refuză retragerea negociată, pune prestigiul deasupra terenului. Asta poate funcționa în sala tronului, dar într-o trecătoare, prestigiul nu oprește bolovani. Iar acum Basarab nu mai trebuie să convingă regele, trebuie doar să-l lase să intre pe drumul greșit. Pentru Carol Robert, retragerea ar trebui să fie finalul campaniei. Pentru Basarab, poate deveni începutul capcanei.
În câteva zile, drumul de întoarcere o să arate mai puțin ca o retragere și mai mult ca o sentință. 9-12 noiembrie 1330. Locul exact al bătăliei rămâne disputat, dar mecanismul e clar. Armata maghiară intră într-un culoar îngust, greu de manevrat. În față, drumul se blochează. În spate, coloana se strânge. Pe versanți, oamenii lui Basarab lovesc de sus. Săgeți, pietre, trunchiuri, panică. Nu e duel cavaleresc, e o moară de teren. O armată regală e periculoasă când se desfășoară. Într-un defileu, nu se mai desfășoară, se comprimă. Cavaleria pierde spațiu, comanda pierde claritate. Spatele nu știe ce face fața și fiecare minut transformă puterea în dezordine. Basarab nu are nevoie să fie mai mare decât Ungaria, trebuie să fie mai exact decât ea într-un singur loc. Iar locul ales face ce nu putea face o armată mai mică pe câmp deschis. Terenul taie armata regală în bucăți, trupele care încerc să se retragă sunt rapid blocate. O capcană perfectă. Carol Robert scapă cu greu, potrivit tradiției schimbând hainele pentru a nu fi recunoscut. Coroana supraviețuiește, iar cronica pictată va încerca să explice dezastrul prin viclenia schismaticului. Normal, când pierzi în defileu, îi spui strategia altuia viclenie. Prestigiul coroanei iese din trecătoare cu răni adânci. Posada nu e noroc pur, e teren, timp, răbdare și refuzul de a lupta unde inamicul e mai puternic. Iar dacă vrei să vezi aceeași logică a terenului folosit ca armă, dar peste câteva generații, în dreapta sus găsești episodul despre rovine. După 4 zile, nu doar o armată este zdrobită din munți, iese și ideea că Basarab poate fi tratat ca un simplu vasal rebel. După Posada, Carol Robert trăiește, dar autoritatea lui la sud de Carpați nu mai arată la fel. În Evul Mediu, o victorie militară nu înseamnă doar câți oameni rămân în picioare. Înseamnă cine poate spune după luptă, de acum eu decid. După 1330, Basarab poate spune asta mult mai tare. Strategia poate avea multe nume când e scrisă de partea care a pierdut. Ungaria nu dispare, nu se prăbușește, dar încercarea de a readuce țara românească sub control direct e lovită rău. Basarab câștigă autonomie de facto, iar harta începe să accepte un lucru pe care documentele îl digeră mai încet. Între Carpați și Dunăre există o putere care poate rezista. Și documentele de după bătălie continuă să-l pună pe Basarab în registrul Valah. Basarab, Valahul și fiii săi. Nescăpare de script e un tipar documentar. O coroană poate supraviețui unei înfrângeri, prestigiul, mai ales când intră într-o trecătoare îngustă, iese mai greu. Acum vine partea mai grea. O ambuscadă poate câștiga o zi, un stat trebuie să câștige generații. Dacă vrei să susții episoadele astea mai lungi cu documentarea, hărțile și sursele puse cap la cap, poți intra pe Patreon. Ajută direct la producția clipurilor și la faptul că nu trebuie să transform fiecare voievod în clip de 47 de secunde. Revenind, Basarab nu mai are doar problema unui rege învins. Are problema tuturor fondatorilor, cum transform victoria în ordine, succesiune și memorie. Iar următorul mare test al acestei moșteniri apare peste câteva generații, la Mircea cel Bătrân. Ai ghicit? Găsești clipul în colțul din dreapta. Basarab nu rămâne important pentru că a câștigat la Posada. Rămâne important pentru ce există după Posada. La curtea de Argeș, arheologia indică o curte princiară și începuturi de construcție domnească în secolul al XIV-lea. Mormântul princiar de acolo, bogat și neprofanat, arată o elită cu resurse, simboluri și ambiție. Identitatea exactă a celui îngropat rămâne disputată, dar mesajul material e greu de ratat. Puterea se așează. O victorie devine stat doar dacă lasă în urmă instituții, elite, succesiune și memorie. Basarab lasă tronul fiului său, Nicolae Alexandru, iar direcția instituțională devine și mai clară în 1359, când Nicolae Alexandru caută recunoașterea de la Constantinopol. Nu de la Roma, asta e o nuanță de arhivă, e direcția oficială a statului. Nu înseamnă liniște, înseamnă continuitate, adică lucrul pe care fiecare început medieval îl caută cu disperare. Harta acum arată așa: între Carpați și Dunăre, un voievodat care nu mai poate fi tratat ca simplă margine a Ungariei. Și posibil, spre est, numele Basarab începe să lase urme și mai departe, în zona Bugeacului. De acolo, va rămâne în istorie un nume care pare astăzi separat de povestea asta, Basarabia. Nu intrăm acum în toată istoria Moldovei și a stepei, că episodul ăsta are deja destui rei supărați,
Dar merită ținut minte, Basarab nu schimbă doar o bătălie. Schimbă felul în care numele unei familii începe să se lipească de hartă. Eroul riscă asta, ca tot ce a câștigat în munți să se piardă în negocieri, în succesiuni și în presiuni externe. Dar țara ridicată de Basarab nu dispare după el. Crește, se lovește de Ungaria, de Bulgaria, de otomani și de propriile limite. Iar peste câteva generații, un alt voievod va moșteni exact această problemă. Cum ții o țară mică în picioare când imperiile încep să se miște în jurul ei. Numele lui este Mircea cel Bătrân și acolo se vede următoarea etapă. Episodul cu Mircea te așteaptă acum pe ecran.